Salutare tuturor și bine ați venit! Astăzi o să facem un test extrem pentru Dexter Power de 14,4V. Am încercat să structurez tot testul ăsta pe 3 nivele și avem așa, nivelul 1, șuruburi de 5x70 și 1 de 5x5 pentru încălzire. Avem nivelul 2, șuruburi 140-160 pe 10 mm grosime. Și avem testul extrem 200 și 240 pe 10 mm grosime. O să începem pentru încălzire cu treapta a doua pentru șuruburile astea. Dacă nu trece testul, nu are rost să mai continuăm, pentru că la asemenea șuruburi ar trebui să treacă cu brio pe treapta a doua, cum am făcut și cu celelalte bormașini. Folosesc un bit de la DeWalt, un port bit de la Wolfcraft și îi dăm pe treapta a doua. Începem ușor. Wow! Deci chiar merge. Portbitul este cu limitator ca să nu-mi intre foarte tare șurubul, intră exact cât l-am lăsat, 1 mm în lemn. Wow! Super! Deci level 1 bifat, o să calculez eu pe clip și o să vă afișez aici într-un moment câte secunde a durat pentru fiecare șurub. Bine, pentru astea a durat foarte puțin, o să vedem la cele mai mari cât o să dureze. O să trecem pe treapta întâi, pentru că treapta întâi este pentru înșurubare. Avem aici un Torx T40 care se folosește pentru șuruburile mai mari. Lăsăm pezelul deoparte. Strângem bine ca să nu avem probleme și le luăm deoparte. Începem cu 10 x 140 cu cap Torx. Să vedem ce se întâmplă. Gata, îi dăm drumul. Haideți. Ok, deci 140 × 10 până la limită. Astea sunt ori șuruburi cu șaibă ca să tragă, deci apropie foarte tare lemnele și de asta le-am luat, pentru că sunt chiar niște ori șuruburi foarte, foarte bune. 160 × 10. Perfect, level 2 activat și mai avem, bineînțeles, nivelul 3. Aici șuruburile deja sunt exagerat de mari, nu o să aveți nevoie să folosiți bormașina la asemenea șuruburi, dar noi facem testul ca să vedem ce poate la capacitate maximă. Nu am găsit șuruburi mai mari decât ăsta, de 240. În magazin pe raf scria că există și de 280, eu am văzut și de 400, dar nu erau la momentul respectiv în magazin. Asta o să lăsăm pentru final și o să avem 200 × 10, deci pe lângă este cât corpul bormașinii. Să vedem dacă poate. Pe lemnul ăsta avem și un nod aici, un cep, cum mi se mai zice. Sper să treacă prin el, să-l rupă sau să vedem ce se întâmplă. Wow! Deci la cât este de mică nu mă așteptam, vă spun sincer, n-am mai testat-o înainte, este prima dată când o testez. Ați văzut și review-ul probabil, dacă nu ați văzut review-ul o să vă apară un punct info în colțul ăsta, puteți să dați acolo să vedeți review-ul. Deci clipul a fost filmat la o zi distanță după celălalt, nu am desfăcut-o, pur și simplu am pus bateriile la încărcat, atâta tot, se poate observa că este nouă și în stare bună, deci n-am testat-o pe altceva, doar ăsta este primul test. Și mai avem gigantul de 240 × 10 mm
care este cât bormașina, cu tot cu port bit și cu accesorii. În lemn o să ajungă aproape până la capăt, i-am lăsat eu aici 2 cm. Ăsta cu siguranță o să treacă prin nod, avem nod și aici, și aici, și aici și pe partea din spate. Lemnul este de brad, uscat, eu l-am luat de pe un șantier pentru că stau la bloc și nu pot să am foarte multe lemne și pentru test este super ok din punctul meu de vedere. Să vedem ce se întâmplă. 240, deci toată bucata asta de lemn cu Dexter de 14,4V și 30 de Newton în cuplu. Din a treia încercare. Deci s-a oprit la un moment dat de 2 ori și de mirosit nu miroase, nu este cald deloc, a intrat șurubul la perfecție până la șaibă, s-a simțit că îngreunează puțin motorul. Este și normal, bormașina asta nu este făcută, după cum am zis și în review, pentru asemenea lucrări. Este o bormașină pentru casă, dar de dragul testului și ca să o testăm la capacitate maximă, am ales să folosesc șuruburile acestea. În cea mai mare parte o să folosiți cu șuruburi de genul ăsta, de 60, de 40, de 35, șuruburi de rigips, chiar și dacă vreți să folosiți o șuruburi de 140-160, nu o să aveți nevoie la asemenea grosime de 10 mm. Sunt surprins, plăcut surprins de performanța ei. Într-adevăr, lemnul nu este contra fibrei, merge cumva o șurubul printre fibre și nu opune atâta rezistență. Sunt curios așa să străpungă fibra, cum ar funcționa. O să scoatem pe cel de 160 și o să vedem. Deci așa, testul este puțin cam ușor din punctul meu de vedere. Contra fibrei ar trebui să fie mai greu. O să-i dau din partea asta, numai să nu lovesc șuruburile. Ok. Merge. Deci merge și așa, fără probleme, dar mai încercăm cu unul. Să-i dau fix în nod. Hai să-i dau fix în nod, să văd dacă chiar nici nu intră. Wow! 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 Deci uitați-vă aici. Aici. Wow! Wow! Deci nu mai zic nimic. Mă duc acasă. Wow! Deci ce mai vrei, frate, de la o bormașină? Deci rupe lemnul. Ăsta este prins jos, din partea de jos în sus cu 2 șuruburi de 570. Are prins ăsta aici și o reușit să-l tragă, să-l rupă. Deci m-a lăsat fără cuvinte, sincer, nici nu mai știu ce să vă zic. Deci am avut la test, nu știu dacă ați văzut testul, Parkside-ul de 20 de volți pe ABS 20 Li de 4, cu o baterie de 20 de volți, cu nu știu cât, 35 de Wh/oră, 35 de Newton. Frate, deci nu mă așteptam, sincer, am rămas plăcut surprins. Deci la 14,4V, atât, deci atât, de 7 cm pe 8 cm pe 7 pe 7, nici nu cred că are mai mult, e super, deci e super, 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 aștept părerile voastre, deci pe mine cel puțin m-a surprins, aștept părerile voastre în comentarii, deci sincer nu mă așteptam să intre așa, wow, deci wow, îmi vine să mă duc acasă.
Încă o dată mi s-a confirmat chestia că esențele tari se țin în sticluțe mici și sincer trebuie să-mi schimb părerea despre Dexter. Nu mă așteptam, deci nu mă așteptam la modelul ăsta. Pe canal la mine mai este încă o bormașină de la Dexter de 12 V care este numai pentru înșurubare și așa mai departe. Dar wow! Dacă v-a plăcut, lăsați un like, un share și să vă abonați la acest canal. Până data viitoare, vă salut!